Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi vă prezint un Audi A4 2 litri diesel. Este cel de 143 de crai, an de fabricație 2008, normă de poluare Euro 4. Cele două chei sunt aici, haideți să-l pornim împreună, iar apoi o să vă prezint și dotările acestei mașini pe parcurs. 248.000 de kilometri și am pornit. Continuăm cu dotările. Haideți să vedem și dotările exterioare. Jante de aluminiu originale de Audi cu anvelope de vară, proiectoare de ceață, spălătoare faruri. Farurile sunt cele cu Big Xenon și cu lumini de zi LED. Motorul diesel, el funcționează perfect, iar dumneavoastră la achiziția acestei mașini veți beneficia de revizie gratuită, schimb de ulei și filtre, plus o constatare tehnică amănunțită. Iar pe lângă aceste două aspecte, să nu uitați de garanția pe 12 luni la motor și cutie. Haideți să aruncăm o privire și la interior, unde avem geamuri și oglinzi electrice, butonul pentru deschiderea portbagajului, tapiseria din piele de S-Line, proiectoare de ceață, volan în 3 spițe, îmbrăcat în piele, cu comenzi pe stânga și pe dreapta. 248.000 de kilometri, 2 chei, navigație originală, de aici se controlează toate stările mașinii, le găsiți aici și sunt afișate pe acești display. Climatronic cu încălzire în scaune și cutie manuală 6+1 trepte. Sus avem senzor de lumină și de ploaie și haideți să ne uităm și în spate. Bineînțeles, tot geamuri electrice, bancheta și într-o stare bună. În spate, portbagajul spațios, sensor de parcare. Iar tot ce trebuie să faceți este să vă abonați la canalul nostru de YouTube Danove Auto, să ne apreciați pagina de Facebook Danove Interauto, iar toată oferta noastră o găsiți pe site-ul oficial danoveauto.ro. Terminat prezentarea și la acest Audi A4 sedan de 2 litri. La achiziția ei beneficiați de livrare gratuită la domiciliul clientului, o puteți achiziționa cash sau printr-un sistem foarte avantajos de rate fixe, iar înainte de toate aveți posibilitatea unui test drive, să vă asigurați că mașina aleasă este potrivită pentru dumneavoastră. Vă așteptăm și vă dorim o zi cât mai frumoasă.